Bun găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativei zodiei Capricorn, și bine ați revenit la un nou video, de această dată aferent horoscopului lunii martie. După cum bine știți, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul sau luna amplasate în această zodie sau alte elemente importante din harta natală. Dragilor, așa cum v-am spus și în partea de intro, aceasta este o lună extrem de intensă din punct de vedere astrologic, pentru că vom avea două eclipse și două retrogradări. Începutul de lună vă influențează atât în segmentul parteneriatelor voastre de lungă durată, că vorbim de căsătorii, de relații parteneriale din punct de vedere profesional, adică colaborări, asocieri, dar și în sfera intimității voastre, a subiectelor tabu, că vorbim de sexualitate, că vorbim de resursele financiare partajate cu partenerul de cuplu, că vorbim de anumite moșteniri, de anumite frici, de anumite temeri pe care le aveți. Indiferent despre ce este vorba, cam acestea sunt segmentele în care voi veți resimți odată retrogradarea planetei Venus, care ne vorbește despre iubire, despre bani, despre relația cu copiii, dar și despre creativitate. În cazul vostru, pentru că Venus retrogradează în zodia Berbec, tot într-un semn cardinal ca și voi, este important ca pe durata lunii martie să nu luați decizii importante, majore, și doi la mână să încercați să nu cheltuiți impulsiv și să încercați să vă conectați mai profund la relația de cuplu. Este o perioadă în care să deveniți mai atenți și la nevoile celui de lângă voi, să fiți mai în contact cu sfera aceasta a iubirii manifestate, să încercați într-un mod creativ să vă exprimați gândurile, să vă exprimați sentimentele, să fiți mai romantici, mai spontani în manifestarea iubirii voastre. Totodată, la începutul lunii, și planeta comunicării și a gândirii, planeta Mercur, poposește în zodia Berbec, așa că veți beneficia de mai mult curaj în a vă exprima ceea ce gândiți în raport cu persoana de lângă voi, acolo unde este cazul, da? Vorbesc pentru cei care se află în relații de cuplu. Pentru cei care nu se află în relații de cuplu, este un moment bun în care să încercați să socializați mai mult, să aveți curajul de a ieși mai mult la evenimente mondene, să vă faceți simțită prezența, să vă faceți văzuți și efectiv să comunicați, da? Să fiți mai deschiși spre a cunoaște oameni noi.
De asemenea, este important să fiți atenți și la modul în care acționați, pentru că puteți avea tendința de a fi destul de evazivi sau să hiperanalizați până când vă descurajați și nu mai faceți nimic, tot în segmentul acesta relațional. De asemenea, dacă sunt anumite chestiuni nerezolvate din punct de vedere intim, din punct de vedere sexual, în raport cu partenerul vostru, dacă vă aflați într-o relație, dacă nu și tot sunt anumite chestiuni nerezolvate, ei bine, este un moment benefic în care să le aduceți la suprafață, să le comunicați, să vorbiți despre ele, să le faceți cunoscute, pentru că în felul acesta vă va fi și vouă mai clar ce vă doriți. Spre mijlocul lunii, mai exact pe data de 14 martie, va avea loc prima eclipsă de lună a acestui an, pe fază de lună plină, în zodia Fecioară, într-un semn de pământ ca și voi. Acest eveniment foarte important din acest an vă va aduce în contact profund cu emoțiile voastre în raport cu, așa cum am zis, subiectele tabu din viața voastră, frici, fel de fel, frica de moarte, momente care vin cu posibilitatea aceasta de metamorfoză în viața voastră, de regenerare, cu pierderea banilor, cu pierderi de orice fel, de asemenea cu expunerea fanteziilor sexuale. Dar totodată această eclipsă vă ajută să curățați zona aceasta, pentru că Fecioara ne vorbește despre curățenie, despre ordine, despre claritate și se face lumină. Cum se face acest lucru? Prin conectarea voastră la ideea de credință, de spiritualitate. Pentru cei dintre voi care sunteți mai deschiși în această direcție, pentru voi poate fi un moment bun de apropiere de divinitate, de planul acesta superior. Totodată un moment bun de reculegere, în care să reflectați mai mult asupra propriei voastre existențe, dar și asupra dezvoltării personale. Cât de mult simțiți că ați evoluat până în acest moment al vieții voastre. Vă aflați unde ați sperat sau unde v-ați fi dorit, ca și moment, ca și loc, ca și calitate a vieții voastre. O perioadă bună în care să simțiți cu adevărat ce are nevoie să fie curățat. Pe final de lună, mai exact, pe data de 29 martie, are loc cea de-a doua eclipsă de la începutul anului, o eclipsă de această dată solară, ce va avea loc în zodia Berbec, tot într-un semn cardinal ca și voi, da? Așa că această eclipsă ce face? Aduce la lumină acele chestiuni ce trebuie reparate sau au nevoie de mai multă atenție în parteneriatele din care faceți parte. Deci pentru voi luna martie vorbește despre relația de cuplu, despre modul în care vă gestionați sexualitatea, finanțele, despre frica de a pierde orice și despre conectarea voastră cu planul acesta superior și cu dorința de a evolua, de a vă dezvolta continuu și constant. Așa că această eclipsă solară vă oferă oportunitatea de a vă fi mai clar ce vă doriți, de a fi mai clar ce puteți să-i cereți partenerului, da? Ca și acesta să vă înțeleagă mai bine, să vadă dacă vă poate ajuta în direcția asta sau nu. Veți fi mai conștienți de limitele pe care le aveți, veți fi mai conștienți poate de cât de restrictivi ați fost cu voi înșivă și ulterior cu partenerul de cuplu, de cât de rigizi ați fost în fața unor schimbări sau a unor chestiuni care v-ar fi putut ajuta să evoluați mai rapid, da? Și cu toate astea ați fost încăpățânați și ați ținut de ideile voastre fixe, de structura voastră fixă. Deci, finalul de lună vine cu această posibilitate de a vă da un restart, de a reînvia. Pentru că, într-adevăr, începând cu 20 martie, când va avea loc și echinocțiul de primăvară, se dă startul unui nou an astrologic. Așa că vorbim despre o renaștere. La mijlocul lunii, am uitat să vă menționez, pe data de 15 va avea loc prima retrogradare a lui Mercur din 2025, unde tot în zodia Berbec. Așa că atenție, pentru că până la mijlocul lunii,
când Mercur va fi în mers direct, tot în berbec, tendința va fi aceea înspre impulsivitate, la nivel de comunicare, de gândire, da? Puteți fi ceva mai certăreți, mai direcți, mai tranșanți. În schimb, de la jumătatea lunii înspre finalul lunii, când spre final va retrograda în zodia Pești Mercur, dar pe bucata când va retrograda în berbec, este important să știți că e bine să reflectați la a gândi înainte de a vorbi. Da? Pentru că ce se întâmplă? Ce încearcă să vă arate acest eveniment astral? Că pe lângă că e bine să gândești înainte să vorbești, de ce îți vine să vorbești direct? Impulsul ăla trebuie analizat. Măi, ce îmi provoacă impulsul ăsta? De unde vine? De ce am tendința de a sări la atac? De ce am tendința de a sări la a reproșa? De ce am tendința de a judeca persoana de lângă mine? Ce îmi trezește acest impuls? Și te duci pe fir, da? Și începi și analizezi. Păi, cu tare lucru. Întâmplarea cu tare. Bun, întâmplarea cu tare. Oare și are rădăcina numai în responsabilitatea partenerului? Sau am și eu acolo o contribuție? Da? Deci trebuie tot timpul să vă puneți întrebarea sau întrebările în așa fel încât să vă puneți pe voi în centru, să vă dați seama ce pleacă de la voi greșit și transmută apoi toate cele în jur. Deci, o perioadă de reflexie, o perioadă în care, așa cum v-am zis, nu se iau decizii majore, ci pur și simplu se analizează situațiile. Încercați să fiți niște buni observatori ai propriei voastre existențe. Dragilor, acestea sunt evenimentele din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au acestea pentru zodia Capricorn în luna martie. Se lasă greu. Așa ca voi. Ok, și s-a întors o carte în pachet. Wow, ce frumos! Vorbește despre Mama Supremă. Predă-te în fața misterului. Cazi în brațele ei. Da? Este vorba aici despre iubirea necondiționată. Pentru că iubirea de mamă este o iubire necondiționată. Și atunci voi aveți nevoie să vă eliberați, să renunțați la nevoia asta și dorința asta continuă și constantă de control total, atât asupra voastră cât și asupra celor din jur și asupra contextelor în care vă aflați. Iar acest card încearcă să vă transmită ideea de a vă elibera prin iubire necondiționată. Încercați să manifestați această iubire necondiționată față de partenerul de cuplu, dacă acesta este partenerul potrivit, bineînțeles, și nu doar să solicitați iubire necondiționată. Bun, dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup! Pa, pa!